el. Ia să așează butoane pe glowstone. Sper că da, că am nevoie. O să vedeți voi de ce. Ia să așează. Aoleu. Ia să așează. Ia să vă că se pune pe... Unde e? Cum am zis, scuzați că nu m-am organizat prea bine, dar e primul episod. Și părinții, știți cum sunt ei. Aoleu. Din ce să fac? Haide, bă, din ăsta. Nu știu cum se numește. Vai de mine. Nu știu. Ei, mă enervez. Mă enervez. Bine. Și să-mi ziceți și voi în comentarii dacă vă place stilul meu cum mă port. Nu, dacă vă place de mine. Da, dacă vă place de mine. Nu e că mă iubiți sau m-ați îndrăgostit de mine. Asta e valabil numai pentru fete. E normal. Dar adică nu, dacă vă place de mine, adică dacă vă place, adică dacă credeți că sunt tip tare, că filmez Minecraft sau că mă apuc de filmat și că vă arăt idei. Idei, frate, idei. Wow! Bate vântul frunzele. Bă, ce repede s-a făcut noapte! Dacă știți dacă știți foarte multe despre Minecraft, să-mi ziceți de ce se face noaptea așa de repede. Ca să-mi ziceți umor care să mă face noaptea așa de repede. Să așa, să încerc ceva. Slash set time. Oh, nu merge. Slash time to zel time. Lasă bine. Lasă acum. Bate vântul frunzele. Mi se pare că pe asta merge. Știam eu că merge. Eu o să fac prin alte butoane, că ăsta nu o să se vadă prea bine. Uitați, e din același material. Am pus pat. Nu mai puteam în pat. Puneam în pat acolo. Și uitați. Ai vrea să înțelegi. Ce se fac? De ce? De ce vrea pe să înțelegi? De ce? Bine, ce să mai spun eu? Provocarea săptămânii poate să fie, de exemplu, am văzut la... Vă recomand să vă uitați și la X-Lader și la Irafael. Știu că n-ar fi prea bine să-l ajut pentru ei, dar zic că, le zic și eu că sunt tip, să știți că sunt tip foarte tari, la fel. Și X-Lader. Mai sunt alții, dar nu prea știu. Maxi și stelele, sau cum se zicea. Maxi și stele, mi se pare. Bine, să-mi ziceți, m-am zis, nu știu dacă v-am zis, de fapt v-am zis, știi să mai filmez, că poate unii nu vă place chiar așa de mult Minecraft și vă plictisiți să filmez numai Minecraft. Că sunt unii care nu se plictisesc de Minecraft, de exemplu, nu pot să spun că eu mă joc mereu numai Minecraft, mai stau aproape, nu prea mă în joc, dar o să mă joc numai pentru filmări pe YouTube, ca să câștig bani, sunt moarte după bani, poate mai bine euro, sunt moarte după euro, mă mor după euro, da. Deci să ziceți, ce să mă ziceți voi? M-am blocat, m-am blocat, ce să vă spun. Bine, să ziceți dacă sunt în comentarii, vreau să știți, da.
Să ne ziceți dacă sunteți. Acum nu știu dacă o știți pe tipii ăștia. Dacă știți sau dacă sunteți acest tip. Alex Niculescu, Rareș, mai știu eu ce, Cristi. Dacă vă vede acum Cristi, bună Cristi, ce mai faci? Alex. Și acum o să-i spun asta pentru Alex. Alex, să-mi zici, ai cronometrul ăla sau nu ai? A, de fapt nu-l ai. Să-mi zici dacă poți pe multiplayer, că poate ne jucăm. Asta să nu băgați în seamă, vă rog, că acum vă dau cu prietenul meu. Că i-am spus că o să se uite neapărat la episodul ăla, că nu se uită. De fapt, nu, dar am glumesc. Nu, dar i-am zis asta ca să se uite la mine. Sunt și o tipare. Sau nu sunt? Sunt sau nu sunt? Nu sunt. Ba da, sunt. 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 Bine, ce o să fac numai cu partea aceasta. Că aici vreau să pun... Ce să fie... Aia nu mai stă eu. Glowstone. Ușă. Ia cum se scrie în engleză decât să mai caut eu pe aici. Haide, mai bine să o craftez. Porcă urât. Deci ce... Na, iar m-am blocat. Bă, iar m-am blocat, ce să vă spun. Aia mai bine să iau și să craftez camele, să mai caut. De câte era nevoie? Hai să iau mai multe. Să fie 20. 30, 32 mai ajunge. Mi-ajunge. Crafting. Ce-am făcut? Ce-am făcut? Spawn creeper. Aaa, nu creeper! Aoleu, bă. Bă. Pentru cei care nu știu să zică creeper, nu se zice glipper, că un prieten de-al meu zicea glipper. E de la școală. Și dacă e acum, scuze că am râs de tine. Bă, am la 6. Diamonds! I like it, diamonds! I like it, diamonds! I like it, diamonds! I like it, diamonds! Bă, dar aici pe asta nu merge? Creeper! Dacă o ziți acum ce s-a auzit și nu știe, da, și v-a speriat, se joacă tati sau mami cu cățelușul meu. Și nu vă mirați atâta ca am cățelușul Akita Inu. Nu vă mirați că nu e bai, costă câteva sute de euro. Doamne, nu știu dacă costă pe mult, nu prea. Mi se pare că n-a costat mult. A costat 10 lei. Să fiți sinceri, adică nu știu, asta e treaba părinților. De fapt nu știu dacă costa mult. Greștiu, cred că n-a costat mult. Sau nu știu. E treaba părinților. Și dați o zi bine, Akita Inu. Să contați pe internet să vedeți. Să vedeți minunea cățelușului. Vedeți minunea cățelușului. Bă, așa mai bine să-mi iau un ceas din ăla. Aoleu, unde-i ceasul ăla? Și dacă știți unde dintre voi, puteți să călărim. Mi se numeau porcii Piggy's Mob. Nu știu ce am zis Piggy's Mob. Ăia sunt niște porci zombie care ceva de genul. Da. Și lasă-mi ziceți dacă
Și ce mai vreau să ziceți în comentarii. Dacă sunteți la grădiniță sau în ce clasă sunteți, sau dacă sunteți la colegiu, la facultate, sau cum am spus, la ce vârstă sunteți. Ziceți că nu mă supăra că aveți 20 de ani. Și uitați-mă, ce? Aveți 20 de ani. Ce? Mare lucru. Și vă uitați la copil de 8 ani. Mare lucru. Ce? Poate un copil de 8 ani știe mai multe decât unul. Acum nu fac la mișto. Nu, dar poate serios. Serios, poate nu știi Minecraft-ul sau nu prea știi de el. Ia să încălăresc un porc. Mi se pare că merge. Tia! Băi, mergi sau ce faci? Oh. Fugi și mă te toarce. Nu mai cauți odată camelele. Am pus din ăla ce să fie frumos ca Las Vegas. Nu știu dacă știți și voi Las Vegas-ul. Îmi doresc foarte mult să plec, că eu sunt leșinat după Las Vegas și după Italia. În Italia chiar o să plec. Da, să o zi bine. Unul fac pașaportul. Lunea asta. Da, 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 da. Crezi că nu știu data, dar am uitat-o. Ia, ia ce a fost. Poate să nu ziceți în comentarii că poate votați la episodul acesta anul viitor, adică 2016. Ue, porc! Nu voi. Acum vă rog frumos să închideți ochii. Băi, așa. Uitam eu la trăcare cu voi. Uitam eu să știți voi ce să fac la porcul ăla dacă v-ați uitat. Sper că ați închis ochii. Du-te, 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 du-te. Ura unei... Da, da, vreau somnic. Nu pot somnic. N-aș face asta. Aș face asta. Și sunt așa să-l scot eu. Porcușor. De ce n-ai vrut să mergi? De ce n-ai vrut? De ce n-ai vrut? Bine să înceți ce să mai fiu. Asta v-am spus. Îmi dau cu capul. Îmi dau cu capul, ia uitați. M-a supărat. Îmi dau cu capul de perete. Dau cu capul de perete că m-a supărat. Hai să nu mai ne prostim pe aici, că trebuie să facem cineva. Nu știu dacă o să-l termin în videoclipul ăsta. Nu știu că trebuie să intre părinții mei, că nu știu să umblu la camera. Da, filmez cu camera. Uitați-mă. Uite așa. Like, vă rog. Haide că... Bine, acum am văzut și fața. Și nu știu de ce când scriu Robert acolo pe username mă face fată și când scriu Robert 91 mă face băiat. Să-mi ziceți.
Asta e întrebarea. Asta e întrebarea mea. Pentru voi. Dacă știți unii, de ce nu dă al skin? Deci cei care nu înseamnă skin, uite. Uitați, ăsta e skinul. Mai să vă dea altul mâneț aici. Bă! Bă, ești porcul ăla, vezi să te răzbun pe mine. Nu e voie cu animale. M-am enervat. Uși. Rămâne secretul ăsta. Da. Merg și fac o chestie. Și rămâne secretul nostru că filmez mai tot. Bă! Nu e voie cu animale! Tu n-auzi! Bă! Din cauza ta distruși! Pe aici! Uitați că am zis greșit sau m-am băibăit eu. Sunt băibăitos! E să mai lucrez la dicție. Dicția înseamnă să vorbesc clar. Și acum să nu spuneți că nu știți la clar. Porcășor! Bine că ai murit. Bine că ai murit. Murit porcușor urât. Murit o porcușor urât. Username, așa se scrie username. Hai să mai trag din gură. Da. Bine. Vine vara. Acum să știți că e primăvară, nu știți dacă o să uitați, de exemplu, iarna asta care trebuie să vină. Dar încă n-a venit, că acum trebuie să vină vară. Să nu mă credeți că sunt diliu la cap, scuzați că vorbesc cu din asta. Că zic eu că azi este sâmbătă, că acum, serios, acum când filmez eu sâmbătă, nu știu dacă voi să vedeați, de exemplu, luni la mine. Și o să auziți că eu filmez sâmbătă. Ce, dacă așa a fost? Știu că e valabil să vă uitați mereu la filmarea mea și de-aia. Și acum să știți că aproape vine vara. Da, și acum să zice, și dacă acum zice, de exemplu, o să vă uitați la iarna asta, la videoclipul meu și o să credeți că sunt cucu la cap. Ce dacă acum sunt în timpul primăvara? Ce acum n-am ce face, dacă acum mă filmez în timpul primăvara. Și astăzi o să fie o zi magică, oh. Bine, să termin cinema, după aia o să opresc videoul. Să nu știți care o să vă placă mai mult din cinemaul sau acvariul. Cred că o să vă placă mai mult cinemaul, că e mai tare idee, pentru că e clădire și am pus mai cu glowstone sau cu din asta. De așa. Cu din asta. Da. Unde glowstone? Glowstone, melodie, glowstone. Blocul luminii. Wow, am terminat. Uitați frumos, arată acum. Bine. Da. Sigur se scrie sem. Hop.
O să vedeți voi de ce o să pun butoanele astea. Secret, o să aflați. E surpriză. Surprise! Bine, aici ce să fie? Ce film să fie? Cars. Nu știu dacă știți filmul Cars 2. Am scris Cara. Cars 2. Cars 2. Iute și Furios. Iute și Furios. Spider-Man. Spider-Man. Hulk. Iron Man. Iron Man. O să fac noapte? Sper că nu. Cum am făcut să dai aceasta. Știam că trebuie să se apropie noaptea. Să mai facem ziua următoare, nu ziua de adevărată. O să spun 1000 de ori, ziua reală. Nu ziua, nu, am zăpăcit, în ziua în Minecraft. Bine, după ce o să termin videoclipul o să plec un pic. Și o să vă pe mine că vă las singuri. Ca să plec pe mama mea. Patul, ce trăsane e. O mare animale cu patul în mână. M-ați pomenit asta? Pat în mână. Din ăla gigant de care... Ue.